Tulburările psihotice. Schizofrenia este o psihoză severă care produce limitări semnificative în capacitatea de funcționare. Aceasta apare în adolescența târzie sau la vârsta adultului tânăr. Ca și factor de risc avem istoricul familial, malnutriția maternă și bolile apărute în cursul sarcinii. Diagnosticul de schizofrenie necesită prezența 2 sau mai multe simptome pentru cel puțin o lună de zile dintr-un interval de 6 luni și afectarea funcționării sociale pentru mai mult de 6 luni. Dintre simptome amintim delirul, convingeri false despre sine și alte persoane care persistă în ciuda dovezilor contrarii, halucinații care sunt niște percepții senzoriale în absența stimulilor externi, o gândire sau o vorbire dezorganizată, un comportament dezorganizat sau catatonic și simptome negative. Aici amintim retragere socială, aplatizare afectivă, lipsa voinței, apatie, adică indiferență față de propria persoană sau lumea înconjurătoare, anhedonie, incapacitatea de a simți plăcere din lucruri fundamentale, sărăcirea vorbirii și barajul gândirii. Tratamentul de bază este reprezentat de antipsihotice, numite și neuroleptice. Acestea sunt cu potență redusă sau cu potență ridicată. Dintre cele cu potență redusă, amintim clorpromazina și tioridazina. Acestea blochează receptorii dopaminergici D2, sunt indicate ca și medicație de linia a doua în tratamentul de întreținere și au ca și efecte adverse efecte anticolinergice, mai precis confuzie, constipație, retenție urinară și hipotensiune. Neurolepticele cu potență ridicată sunt flufenazina, haloperidol, loxapina, tiotixenul și trifluoperazina. Acestea blochează receptorii dopaminergici D2, sunt folosite ca și medicație de urgență a psihozei sau a agitației. Ca și efecte adverse au efecte extrapiramidale. Aici se regăsesc distonia, parkinsonism, achinezia și acatizia, alte efecte adverse, dischinezie tardivă, hiperprolactinemie și sindrom neuroleptic malign. Alte antipsihotice sunt antipsihoticele atipice, mai precis aripiprazolul, clozapina, olanzapina, chetiapina, risperidona și ziprasidona. Acestea blochează receptorii atât ai dopamine cât și a serotoninei și sunt medicație de primă linie în tratamentul de întreținere a tulburărilor psihotice. Clozapina reține că este cel mai eficient antipsihotic, dar este rezervat pentru psihoza refractară la tratament datorită riscului de agranulocitoză. Ca și efecte adverse, au efecte anticolinergice, creștere ponderală și, cum spuneam, clozapina dă agranulocitoză. Dischinezia tardivă este o complicație a medicației antipsihotice. Aceasta se caracterizează prin mișcări repetitive observate la nivel facial. Ea apare după câteva luni de tratament și trebuie oprită medicația care a produs-o. Trebuie să reținem de asemenea că aceasta poate să fie ireversibilă. Complicațiile tratamentului antipsihotic sunt sindrom neuroleptic malign și sindromul serotoninergic. Acestea trebuie diferențiate de supradoza de anticolinergic și de hipertermia malignă. Ca și factor declanșator, în sindromul neuroleptic malign avem antipsihoticele ce blochează receptorii D2 și antivomitivele. În sindromul serotoninergic avem inhibitorii selectivi ai recaptării serotoninei, inhibitorii selectivi ai recaptării serotoninei și noradrenalinei, antidepresivele triciclice și inhibitorii imunoaminoxidazei. În supradoza de anticolinergic avem agenții antinicotini și antimuscarinici, iar în hipertermia malignă avem anestezicele volatile, succinilcolina.
Debutul. În sindromul neuroleptic malign este mai mult progresiv decât abrupt, în sindromul serotoninergic este mai mult abrupt decât progresiv, iar în supradoza de anticolinergic și în hipertermia malignă este abrupt. Ca și evoluție, în sindromul neuroleptic malign avem o evoluție prelungită, iar în sindromul serotoninergic și în supradoza de anticolinergic, evoluția este rapid rezolutivă. Semnele neuromusculare sunt foarte importante, avem rigiditate de tip plastic, mai precis țeavă de plumb în sindromul neuroleptic malign. În sindromul serotoninergic avem mioclonii, tremurături și hipertonie la nivelul extremităților inferioare. În supradoza de anticolinergic, tonus muscular poate să fie normal sau relaxat, iar în hipertermia malignă apare rigiditatea de tip rigor mortis a întregului corp. Ca și reflexe, reflexele sunt scăzute în sindromul neuroleptic malign și în hipertermia malignă, iar în sindromul serotoninergic sunt crescute. Pupilele pot să fie mitriatice în sindromul neuroleptic malign și în supradoza de anticolinergic. Reținem că apare neliniște și agitație în sindromul neuroleptic malign și în supradoza de anticolinergic poate să apară confuzie, halucinații vizuale, auditive și senzoriale. Ca și tratament, în sindromul neuroleptic malign avem bromocriptină, amantadină, dantrolen și terapie electroconvulsivantă. În sindromul serotoninergic avem crioheptadină și metisegrid. În supradoza de anticolinergic avem fiziostigmină, iar în hipertermia malignă dantrolen și azumolen. Sindromul neuroleptic malign este o complicație rară a medicației antipsihotice ce apare la câteva zile de la inițierea acesteia. Prezintă o rată înaltă de mortalitate și este caracterizat prin fever, adică febră, encefalopatie, semne vitale instabile, enzime crescute și rigiditate musculară. Ca și tratament, trebuie oprită imediat medicația și trebuie administrat dantrolen. Alte tulburări psihotice avem tulburarea schizofreniformă, care este o psihoză caracterizată prin prezența cel puțin 2 simptome menționate la schizofrenie, pe o durată de cel puțin o lună, dar fără să depășească 6 luni. Tulburarea psihotică scurtă este o psihoză caracterizată prin prezența cel puțin uneia dintre simptomele menționate la schizofrenie, cu excepția simptomelor negative, pe o durată de cel puțin o zi, dar fără să depășească o lună. Tulburarea delirantă este o psihoză caracterizată prin prezența unuia sau mai multor deliruri cu o durată de cel puțin o lună, dar care nu întrunesc criteriile pentru schizofrenie. Iar tulburarea schizoafectivă este o psihoză caracterizată prin prezența cel puțin 2 dintre simptomele menționate la schizofrenie, concomitent cu un episod depresiv major sau cu un episod maniacal.